Bun regăsit, stimați telespectatori, bine v-am regăsit, iată-ne împreună în această seară, la această ediție a emisiunii noastre, încercând să aducem, eu știu, în inimile, mai ales în inimile domniilor voastre, amintirea unei personalități culturale pe care Romanuș o revendică între, eu știu, în galeria asta a marilor personalități care au trecut pe aici, s-au născut sau ceva de genul. Este vorba de data aceasta despre scriitorul Max Blecher, recent pentru domniile voastre care ați urmărit într-o discuție cu domnul profesor Ian Cuvexler, l-am pomenit, iată, pe Max Blecher ca fiind una dintre personalitățile cu care se spun așa să mândrește comunitatea evreilor din Roman. Max Blecher, un scriitor recunoscut pe la noi așa mai în ultima perioadă, însă în Europa de multă vreme, comparat chiar cu Kafka, un scriitor suprarealist din perioada interbelică, o suferință deosebită, dar rămas, mai ales, așa cum am spus, iată, în conștiința celor din Europa ca un mare, mare, mare scriitor. Născut la 8 septembrie 1909, iată de ce deloc întâmplător în preajma acestei date, încercăm să ținem o candeluță, să știm, iată, să cunoaștem această personalitate, invitat pentru a dezbate, atât cât ne permite timpul și spațiul emisiunii, Remus Mineaț. Remus, bine ai revenit, mai zic o dată pentru cei care nu știu, un, pot să zic, un amic, da, și un condier de excepție, Remus, invitatul nostru în această seară, aflat nu demult la debut, la rândul lui. Remus, ne-am întâlnit să ținem, așa cum am spus, o candeluță în dreptul acestei personalități care, iată, a trecut prin Roman. Fiind născut la Botoșani, a locuit în Roman, să spunem așa, a avut 3 anișori cât s-a stat pe aici, dar îl revendicăm, așa ca pe cel Midache, nu? Care, sigur că da. Așa. A locuit la noi și a murit aici. Practic, după o grea și lungă suferință. Încă de tânăr s-a îmbolnăvit de morbul lui Pot, acea mârșavă boală care, cum să spunem, se mai cheamă și tuberculoză osoasă. Practic, cariera lui scriitoricească începe cam de atunci. Inițial, cariera lui se pregătită pentru medicină. Părinții lui aveau stare în Roman. Tatăl său, bunicii erau de la Botoșani. Tatăl său avea magazin de porțelanuri aici, pe strada mare. Așa. A fost născut acolo, la Botoșani, și părinții l-au adus la Roman, pentru că aici locuiau. Și aici aveau afacerile. Da, trimis la Paris pentru... Sigur, pentru medicină. Ulterior, acolo cum să spun, a căpătat această boală și de atunci a început calvarul. De la 19 ani. A fost de la 19 ani. El a fost ulterior supranumit scriitorul suferinței, criticat de unii, special după instaurarea comunismului la noi, de un mare critic, în special literar, George Călinescu. Critic care, de referință, cel care de referință, a lăsat istoria literaturii române. Care nu... i-a dedicat doar 10 rânduri în celebra istoria literaturii române lui Max Blecher. Max Blecher s-a cotit un scriitor de canon, așa cum am mai spus, care a fost apreciat de unii, iar de alții criticat. Trecând peste toate aprecierile și peste toate criticile care s-au făcut la adresa acestui scriitor,
pentru care eu am un deosebit respect. Vreau să vă spun că tot ce înseamnă scriitură la el, practic, atestă o suferință, o durere, dar nu o durere, o durere care se detașează de aspectul fizic al vieții. El se ridică, pentru cine a înțeles scriitura și pentru cine a pătruns cu adevărat în mentalitatea tânărului Max Blecher, evident că suferința cauzează fiecăruia dintre noi cea fizică, dar el depășește, cu nonșalanță depășește această suferință, iar singurul scop al său, singurul demers pe care îl face este cel către viață. El a iubit foarte mult viața. Fiecare dintre noi iubește Și mai viața. este la o vârstă Și la și o vârstă cu un în care, potențial, iată, în familie, sigur că da, material și așa, în epocă, nu? este revelator faptul că scrie despre suferință. Unii ar crede că, în special pentru, scrie despre suferința pe care o are sau a avut-o, practic, dar el deja depășește anumite granițe care eu le-aș crede, cum să spun eu, nu neapărat de netrecut, dar o face de așa o manieră în care cel care îl citește, cum să spun, își dă seama practic că mesajul este cu totul altul. Bine, de aici, Și iartă-mă că ți-o vorbesc. eu l-aș, este o părere personală pentru că l-am studiat, m-am și documentat, acum 10 ani scriam un articol despre viața lui și opera lui Max Blecher. Foarte puțină lume cunoaște că el se mai semna ca și nume de autor Mihail Bera. Este, cum să spun, practic un scriitor care, la o vârstă atât de fragedă, a reușit, și pun ghilimelele de rigoare, să trăiască în intimitate cu moartea, moarte pe care până la urmă o învinge, chiar dacă dispariția lui fizică a fost certă. În Da, drept dovadă că ne aflăm aici și vorbim despre 1939, Max Blecher. Iar. într-o zi de lună mai, când, cum spunea sora lui cea mai mare, Dora, care trăiește acum în Chile, a emigrat în Franța în anii 50 și de acolo a plecat mai departe în Chile, și povestește ea în memoriile sale, își aduce aminte foarte frumos despre Max, care cu câteva zile înainte de a muri a chemat-o pe mama sa la căpătâi și i-a spus să aibă grijă de surorile lui și să le spună să-și trăiască viața, dar nu oricum, să meargă pe acolo unde sunt numai flori, să culeagă flori, iar pe el să-l uite, pentru că oricum o să-l uite și că mai degrabă e mai cinstit să duci flori și să plângi la mormântul cuiva decât, cum spunea el, să-i poarte o amintire veșnică, în sensul de frământare, de părere de rău, de Regret acela că regret iată că câtă iată că câtă suferință, iată suferință, câtă. sigur că da, Da, bun. s-a cauzat. Acum, în contextul în care, iată, cât de cât l-am enunțat din stat, și revin și spun faptul că la noi, aici, acasă, practic, la Max Blecher, s-au agitat spirite, ca să spun cu ghilimele așa, mai de partea asta la alta așa. Te-aș întreba, cum l-ai descoperit tu pe Max Blecher? Că, bine, acum, tu ești om de condei, ești așa, te-a pasionat nu numai Max Blecher,
cunoscându-ne, că multă lume probabil nu te știe că mai fost tare, mai stat așa într-o modestie, parcă exagerată, aș spune eu așa. Nu, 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 eu spun lucrurilor pe nume pentru că așa stau ele, de fapt. Așa, cum l-ai, adică ce atrage o astfel de literatură, iată? Nu știu, nu pot să spun că aș putea să mă pliez pe... Probabil că, adică și în ideea de a-i face curioși, măcar, sigur că tineri, da, iată, cu curiozitatea... E multă durere și în vremea asta. Sigur că da. E, curiozitatea, eu cred că aparține fiecăruia. În ce sens? În sensul că în momentul în care începi să cauți, ești preocupat și ai plăcerea de a scotoci prin biblioteci. Trebuie să fii născut, să ai un dar și pentru asta, da. Mă rog, trecând peste. Da, trecând peste asta, pot să spun că întâmplător l-am descoperit la sugestia unui bun prieten de-al meu. La început mărturisesc că nici eu n-am știut. N-am știut chiar... La ce echipă joacă? Da, la ce echipă joacă. Dar curiozitatea fiindu-mi deja stârnită și parcurgând opera sa, am descoperit cu totul altceva acolo. Mie îmi plac lucrurile sensibile și probabil că chestia asta lucrul acesta m-a apropiat mult de el, mult doar atât încât nici să nu-l critic, dar nici să-l, cum să spun, adulez ca pe o invenție, tot cu ghilimele, a vieții, pentru că invenții sunt multe. Important e să știi din ce unghi le privești și cum, contează foarte mult modul în care privești și traduci. Cum ți le apropii, cum te regăsești, cum unde te regăsești, sigur. De fapt, decodezi în ce cheie. Orice scriitor, practic, ăsta este, care, într-adevăr, da, se face remarca prin vorbim mesajul... Vorbim despre oameni cu grade universalitate. Sigur că da, pentru că... Că despre durere o mai scris alții, dar nu se știe de nici de 10 rânduri. Eu l-aș considera, cum am spus, universal pe Max Brecker. Păi, o făcută Eugen Ionescu. Da, Eugen de acum, Ionescu, părerea noastră chiar nu mai contează. Cu sigur că da, cu Kafka. Da. Și pe bună dreptate. Dar analiza referitoare, deci analiza cea mai pertinentă asupra operii lui Max Brecker, cred că trebuie să vină din partea unor spirite, așa le numesc eu, elevate, care au o pregătire culturală desăvârșită. De asta v-am spus că nici eu nu pot să-mi permit și nu mi-aș putea permite să fac niciun fel de critică. Eu am vorbit și întreb prin experiența personală, da, pentru că de asta suntem aici, să stârnim curiozități, să, iată, ținem o candeluță, cum am spus, în dreptul unei personalități absolut speciale, pentru că despre asta vorbim. Eu am făcut referirea la George Călinescu, care este socotit cel mai mare critic literar de la noi, în sensul că și am rămas mirat de aprecierea care a făcut-o lui Max Brecker, pentru că el nu a grea, a făcut la un moment dat comparație între opera lui Thomas Mann și Max Brecker, ceea ce mi s-a părut o comparație destul de interesantă și măgulitoare. Și măgulitoare, păi, spui Thomas Mann că e în alea 10 cărți că pe care trebuie să le citești într-o viață de om cu muntele vrăjit. Avea cuvinte de apreciere față de Thomas Mann și Brecker, și asemuind scriitura cu lui Brecker cu muntele vrăjit și amintind de chestia asta, ca ulterior după aia să-l lasă corigent în istoria literaturii. Da, în istoria literaturii. Da, totuși, hai că să nu, timpul nu ține deloc cu noi. Bun, în condițiile în care, iată, Europa, numele lui
rezona încă imediat după ce s-a strâns, după ce au umblat ăștia pe manuscrise și deja, iată, cel mai titlu de forță, Inimii ajută. Inimi cicatrizate. Așa, sigur că da, după ce, cum s-ar explica, iată, atitudinea, iată chiar lui George Călinescu, am înțeles că și mai nou, într-o istorie mai de dată recentă, Manolescu. Așa, tot la fel, iată, totuși marele Manolescu, Nicolae Manolescu, ce au cu Blecher? Adică nu se potrivește, se refuză, iată, genul ăsta de scriitură care pune, deci tu, adânc pe rană? Nu cred. În firea umană să ne... Este, da, și stă în firea umană. Aș socoti, să nu ne placă din prima. Să nu ne placă, pentru că uneori ne considerăm noi deținătorii adevărului absolut. N-am agreat niciodată și eu sunt susceptibil de critici, dar nu fac probleme în sensul ăsta. Dar n-am să accept niciodată o critică din partea oricui și chiar și cu orice preț. Și cu orice preț, și chiar dacă ar veni din partea unui avizat, să zic așa, eu de fiecare dată am să mă întreb cum Dumnezeu se face că pe ăsta nu-l judecă nimeni și nu-l critică. Deci critica nu trebuie făcută, ea trebuie făcută în sens constructiv, nu în sensul de a înnăbuși, eu știu, un talent descoperit. Intrăm pe alt teren aici, toată lumea e bazată, toată omenirea asta are un interes cât de micuț și toată l-are și nu mai, deja... Nicolae Manolescu spunea cam prin 2004 că Max Blecher devine, de acord până aici, începe, de acord, că el a avut un început care n-a mai avut, a avut un sfârșit tragic, dar nu e. Așa eu spunem, da, dar nu e. Interesant acest nu e, pentru că el totuși e. Există. Știți? Da, da, e un punct de vedere pe care nu ne-am propus să-l dezbatem aici, mai din mozaicul ăsta de puncte de vedere. Iată, e important că la ora asta se vorbește în Europa despre Max Blecher. Zic așa, e al nostru, așa cum și Celibii Dachedor, cât o lecuță ce o bătut mingea pe aici, ce-a făcut el așa. Așa, dar noi îl revendicăm și de asta am și considerat de cuvință să... Bun, trebuie să spunem și aș vrea să remarcăm așa în context, pentru perioada asta cât a stat la Roman și bolnav fiind, așa, iată, au călcat la Roman o serie de mari personalități ale literaturii române și aș numi aici pe Joe Bogza și pe Mihail Sebastian. Mihail Sebastian, altfel, evreu la rândul lui, trebuie să spunem că poate multă lume nu știe numele lui, ăsta e numele de scenă. A, așa, lucru important care, cum să spun, dacă ne-am apucat mâine să scriem o istorie a literaturii locale, ne are și ceva, așa, o câteva capitole chiar consistente și iată cu personaje... Sigur. Joe Bucs a fi în cel care îl deturnează spre a deveni ceea ce este. Spre a deveni ceea ce este, pentru că el îl cunoaște pe Joe Bucs după ce revine de la Paris. Și după acel volum de poezii care... Sigur că da, pentru că el înainte, în perioada cât a stat în Franța, pe malul... canalului Mânice, în acel, în orașul schilozilor. El a trimitea către bilete de papagal al lui Tudor Arghezi mici catrene pe care ilustru i le-a publicat. O perioadă biletele n-au mai funcționat, după aia au reluat colaborarea, iar revenind în țară, Max l-a cunoscut pe Geo Bogza și pe soția dânsului, pentru care avea o apreciere și un respect deosebit, la Brașov. Acolo s-a închegat, s-a cimentat acea reorientare de care spuneați.
către proză. Către proză scrisă. Adevărată vocație, de fapt dovedită. Da, sigur că da. Da. Ulterior, chiar în epoca noastră, acum este de apreciat demersul pe care l-a făcut regizorul Radu Afrim. Când a pus în scenă această piesă a lui Max Brecker la Constanța. La Constanța și la Teatrul Național chiar a fost reprezentația în București, după Inimi cicatrizate. Altfel titlul este, de forță. Este titlul de forță și punctul, cum să spun eu, foarte al scrierii lui Max Brecker. Da. Da, și am să permis să completez din documentarea mea și din știința mea. Iată faptul că a strânit interesul, îmi scapă numele acum și nu cred, nu știu dacă e foarte important, unui regizor din generația asta, că noi tot luăm premii pe unde cum și avem regizori de valoare tineri, așa, chiar pentru că povestea asta, altfel cu de toate, așa să fie transpusă într-un film artistic. Așteptăm și probabil că va avea și succes, pentru că, iată, și cu asta vom încheia, pentru că suntem pe final și te-aș întreba punctual apropo de această încheiere. Trăim în, iată, la începutul unui secol în care suferință peste tot, pe toate cărările. Ar putea într-o zi așa, pentru generația asta tânără, cu angoasele lor, cu căutările lor, așa, să devină, iată, acest Kafka al nostru, eu știu, un titlu de frontispiciu bibliotecii pentru... Doar și poate, pentru că, dar mai întâi trebuie, cum să spun, să-și dorească acest lucru și să aibă în preajma lor persoane care să-i orienteze către așa ceva. Eu n-aș numi totuși, bine, pentru că eu consider că Blecker, cu toate că a scris de tânăr ce a scris, mulți la vârsta lui... Bun. Că-s pe banii tăticului, nu intrăm în detalii. Da. Ce fac, dar... scepticismul care aparent se vede în opera lui Max Brecker, de fapt este un optimism, este o dorință exprimată de a trăi. Iar contrastează. Mihail Sebastian l-a dus în pragul sinuciderii, toată esența asta a suferinței transpusă în operă. Pentru că aici e universalitatea, aici discutăm despre opera. Că sunt tineri, că sunt mai în vârstă, că sunt maturi, eu cred că lucrul acesta ține de spiritualitatea fiecăruia, de zestrea pe care o are și, ca să nu folosesc cuvinte mari, de, cum să spun eu, ține și de locul în care se află, de mediu, de cei pe care are în jurul lui, de cei care le poartă de grijă. Nu neapărat că îi poartă de grijă din punct de vedere material, pentru desăvârșirea lor, să zic așa, spirituală, pentru că în viață îți mai trebuie, vorba aia este destul de adevărată, cine n-are carte, n-are parte, cu toate că mai există, cel puțin la noi acum, paradoxul că sunt persoane care au parte. Da, și aia cu cartea și cu parte scoasă din context. O scoatem din context. Scoasă, că într-un anumit context s-a spus. Sigur, așa. Da. Bun, deci până la urmă, așa, pentru că am căutat să ne facem datoria pur și simplu, iată, față de comunitate, față de cetate, iată un nume mare, Max Brecker. Străinii îl, cum să spun, îl proslăvesc pentru că nu-i deloc exagerat, sigur că da. Iată, Eugen Ionescu, Kafka al românilor, și noi trebuie să știm aici cine o călcat în romanul ăsta și iată ce urme importante a lăsat. Remus Mineț, mulțumesc pentru prezență
Să sperăm că am stârnit curiozitatea, eu știu, celor pasionați de lectură, până la urmă, la restul nu ne mai punem. Oameni buni, domnilor voastre de acasă, vă mulțumim că ați fost alături de noi și nu uitați acest nume, Max Blecher, pentru bibliotecă, acolo are un loc de cinste. Toate cele bune rămânesc cu Topal TV.